Viața e un set de alegeri. Fii recunoscător pentru faptul că poți să alegi. Nu face lucruri care o să te pună în situații în care nu ai de ales. Nu mai știu cine a zis asta. Viața nu e corectă pentru că unii oameni se nasc cu oportunitatea de a alege, iar pentru alții nu e o oportunitate. Din fericire pentru mine, m-am născut în tabăra celor care au această șansă și probabil, dacă te uiți la videoul ăsta, ești la fel și tu. Am trăit majoritatea vieții mele neștiind cine sunt cu adevărat și ce vreau să fac cu ea. E greu să ai întrebări de genul când sistemul în care trebuie să trăim se bazează pe un singur răspuns la toate întrebările și acela este: ia-ți un job, fă bani, călătorește dacă îți permiți, iar la finalul zilei fii fericit că ai bani. Am fost ghidat de răspunsul ăsta toată viața mea și o să fiu ghidat în continuare, doar că mi-am dat seama că nu e singurul și nici măcar cel mai important când am început să citesc Nietzsche. Nu vă speriați, nu sunt foarte deștept și n-am înțeles mare lucru, dar am rămas cu o idee principală în minte. Sensul vieții vine din alegerea de a iubi viața. E foarte probabil că nici măcar să nu fi fost ăsta mesajul pe care a vrut să-l transmită, dar cu asta am rămas eu. Iar ca să pot iubi viața, am realizat că trebuie să mă descoper pe mine. Așadar, am plecat de la ideea că trebuie să fac cașcaval și am ajuns să-mi petrec ultimii ani până în momentul de față încercând să mă descoper, încercând să văd ce vreau să fac cu viața mea, pentru că nu mai puteam să concep faptul că o să merg la un loc de muncă unde urmează să-mi petrec 8 ore pe zi și nu mă regăsesc în ceea ce fac. Nu îmi place și nu mă face fericit. Nu pot să trăiesc 40, 50 sau poate chiar 60 de ani cu gândul că vreau să ajung mai repede acasă, să mai fac una alta și când mă culc să simt o oră pentru faptul că mâine trebuie să o iau de la capăt. Din fericire, experiențele prin care am trecut mă fac în momentul de față să zic că știu cine sunt și că știu ce vreau să fac. Dar pe drum mi-am dat seama că a fost mai importantă întrebarea decât răspunsul. Și cred că e foarte important ce fel de întrebări îți pui. Cine sunt, care e potențialul meu și ce pot să fac ca să-mi ating potențialul, cum arată fericirea pentru mine, ce pot să fac ca să-mi îmbunătățesc viața. Ideea asta mi-a fost întărită în minte și de cartea More Beautiful Question, scrisă de Warren Burger. O las pe ecran. Nu știu de ce am pronunțat așa. În cartea asta se vorbește despre faptul că încă de mici pierdem abilitatea de a pune întrebări, pentru că părinții noștri ne zic să-i lăsăm în pace cu întrebările noastre stupide. Și chiar sunt stupide, dar e foarte important că le punem pentru că ele pot fi ca un ghid pentru noi în viață. Să zic ceva concret. Dacă nu ai fost acceptat pentru un job pe care ți l-ai dorit foarte mult, în loc să zici că sunt ăia proști pentru că n-au văzut ce bine te potriveai pentru locul ăla de muncă, mai bine te-ai întrebat cum de nu ai fost acceptat. Cum ai fi putut să răspunzi mai bine la întrebări dacă chiar era un job pe care ți-l doreai și ce alt job poți să-ți găsești. În căutarea continuă a răspunsului o să te lovești de alte întrebări care o să te facă să fugi după alte răspunsuri, dar e foarte important să nu uiți de la ce întrebare ai plecat. Revenind, consider că de la 20 la 29, tot 20 de ani ai, oricum ar suna asta, și o vârstă a dracului de mișto, în care ai o grămadă de energie să faci o grămadă de lucruri, să înveți foarte multe chestii, ai șansa să faci foarte multe alegeri greșite și totuși să nu fii un ratat în viață, poți să experimentezi lucruri, să fii liber, dar depinde de tine în ce alegi să-ți investești energia asta. Și când vine vorba de investiții, de orice fel, e bine să te gândești pe termen lung. Acesta nu este un sfat financiar. Și nu vreau să sun ca un motivaționist, nu există cuvântul ăsta în text, când ideea principală e foarte simplă și e bazată pe alegerea ta. Eu, cel puțin, mă aflu într-un punct în care mi-am dat seama cine sunt și ce alegeri vreau să fac, iar lucrul ăsta mi-a adus liniște, nici nu mai zic de fericire, chiar dacă uneori nu mă simt foarte confortabil în situațiile în care aleg să mă pun. Acum că am vorbit despre noi, vreau să continui cu poveste. Când eram în liceu, am mers într-un club, la un bar al bobocilor sau ceva și într-o altercație cu alți băieți care erau mai mulți și probabil puteau să mă bată, totul s-a lăsat cu pace și respect când le-am zis că locuiam într-un cartier rău famat. După experiența asta, a doua zi am avut un moment în care mi-am zis: băi, ești prost, eu n-am făcut nimic pentru asta. Și m-am simțit de parcă trebuia să-mi iau bătaie sau că ar trebui să fac ceva să merit chestia pe care o pățisem cu o noapte înainte. Am crescut și când am început călătoria asta de autocunoaștere sau cum vrei să-i zici tu, sau când am ieșit prima dată din țară, am avut același sentiment. Băi, ești prost, eu n-am făcut nimic să merit asta. Să mă cunosc, să mă exprim, să descoper alte culturi sau pur și simplu să stau să mă uit la Blană Răzvan pe YouTube. Am moștenit lucrul ăsta și acum mă simt de parcă ar trebui să fac ceva să-l merit. Și prin ceva mă refer la a încerca să progresez. Pentru că o chestie foarte ciudată pe care am învățat-o e că percepția ta despre tine îți influențează direct viața. Iar când te afli pe drumul spre a deveni cea mai bună variantă a ta, toate lucrurile din jurul tău devin mai bune. La 22 mă simt de parcă viața mai e mai mult decât mine. Simt că pot să fac mai mult pentru simplu fapt că pot să aleg.
Sunt recunoscător pentru asta, dar nu cred că e de ajuns, iar dacă tu crezi, atunci te întreb tu ce alegi.